Vă salut, eu sunt Eric, chiar în acest episod mirobolant să ne jucăm CSGO. Pentru că da, niciodată nu mi-au cam să fi spus că bă, pe canalul ăsta azi ne jucăm decât jocuri ori pușcate. Nu, azi ne jucăm și mai multe jocuri. Bine, acum dacă vă place că eu astăzi să postez videoclipul, hai să dăm și noi meci. Astăzi să postez, ne jucăm unui man, că na, așa am eu chef. Zicea să postez videoclipul ăsta de CS, cred că miercurea să-l pun. Eu acum când filmez este duminică, dar eu cred că să-l pun miercuri. Și dacă vă place să mai postăm videoclipuri, dar dacă nu vă place n-a să mai postez și sigur să mă joc decât eu așa singur, da? Eu sper să vă placă, mi-mi place să mă joc și sigur. Nu mă ajut de pe contul meu cu Prime că mai am bani pe contul ăla, bă, cred că mai am 5 zile. Na, team damage, adică, na, troll. Oricum. Deci noi pe Inferno. Dacă e băgă... mi-a găsit și meci. E prima meci pe azi, deci nu garantez ca să fac cine știe ce bine. Nu m-am încălzit sau ceva, dar... Bun. Sper că începem la... CT. Bine, mie îmi place să joc mai mult la CT că mă joc cu SP-ul, dar... În teorie e mai bine să încep la Tero. La Wingman, mă refer. Da, mă, cum o fi? Oricum e primul meci, deci nu... Asta mă joc cine știe ce. Și bine, eu sunt obișnuit să mă joc 4 pe 3, dar eu nu pot să filmez 4 pe 3, că nu ia OBS-ul. Dintr-un motiv sau altul. Mă bagă și pe mine. Iau și o gură de apă. Bun, hai. Da, nu era nevoie să mor direct. Așa. Știam mă simt să mă joc 16 pe 9. Parcă e totul prea, știi, m-am obișnuit 4 pe 3, dar sper că să joc bine și 16 pe 9. Da, jucăm Eco. Jucăm de seturi. Bine, normal la CT ar trebui secții, dar eu nu prea fac asta. Da, primul meci, primul MVP. E ăsta, prima rundă. Bă, ce să mă știu în patru. Mai chiar mă simt să mă știu cu nou. Hello, hello. Mike. Mort. Stai afectat, stai. Viața asta. Mi-am dat 69 lui ăla. Bro, you have mic? Da, cred că n-are. Alright. Hai mă. Chiar n-are măduraș. Unul mort. Na, mă, 4-0. Hai, e deja prost copilul ăsta. Bine, știu că în general, în general playerii de CSGO le place mai mult să faci cu acau, dar îmi place mai mult în patra. Nu știu ce. Bine, chestia că gen acau e mai bun pe damage, dar... N-am, 5-0. Așa, flash. Nu mai las așa. Bine mă, hazliule. Mă ține aici pe colțul. Unde? Iaps. Ups.
Da, sunt prost. Băi, e primul meci, ok? Nu mă judecați. Plus că nici nu sunt pe rezoluția mea, adică... Bine, ce, că am 5-0, dar totuși. Primul meci, eu în general primul meci nu prea ce știu. Mai ales că mă joc cu random. Da. Câți n-ai că să fac, mă. Așa, 200 și un pic alt tab. Să-mi iau AVP? Hai, că n-am nebunit, n-am. Nu știu, înainte îmi plăcea să mă joc cu AVP-ul, dar mi se pare gen la AVP că e extrem de slow pace. Adică gen la AVP dacă gen ai tras o dată pe lângă, ăla e. Prea mai ce mai faci. Și ce zic? Cred că sunt tot. Aha. Bun. Mulțumesc, frate. Sângele mi-a Zeus. Pe-antă nu jucat aici. Aha. Oh, calmați. Cred că se ducă... Nu mă ține, nu, sau se ducă să planteze. Da. Cine se joacă? Uite știa, 55 cu 69. Bine, totuși, bă, 7 cu... Am mă jucat pe o rundă, pe o rundă. Mamă, sunt prost. Nu m-aș joc cu AVP. Cine mi-a dat mie AVP pe mână? Vedeți ce zic? Cu AVP-ul, bă, am tras pe lângă, nu mai am ce să fac. Nu mai am ce să fac. Și bine, eu nu știu să joc cu AVP-ul, adică... Oricum, e... 6 cu 2. Deci, oricum... La ce noroc că am eu, să facem egalitate, hai că... Aps. Sper că nu e jocul prea tare. Chiar sper că nu e jocul prea tare, dar dacă e asta e acum... Mortem. Dați-mi și eu un SP, băieți. Un SP? Nu mă, că ce-i Deagle? Ceva, să mă joc Deagle, ok? Să mă joc Deagle. Iată, vezi aici, pro player. Absolut, arată, vezi? Aici, absolut. Iată, că la static. Bine, știi ce e? Aha. Da, și ăsta, eu nu știu ce făceai. Oricum 7 cu 3, deci oricum, bă, am jucat bine oricum, am 10 cu 4. Da, să vreau ce aminte să nu mai cumpăr AVP. Că gen cu AVP-ul, din AVP e mai mult de ținut, nu să duci rush cum mă duc eu. Moartă ăla. Bă, 8 MVP-uri, mă, 8 MVP-uri, mă. Sau sunt 6? Da, nu știu. Mamă, 12 cu 4. L-am văzut, dar trebuie să-l pleci.
Așa cu echipier? Mai bine a lui n-a fost. Hai că poate îți place asta runda. Pit. GG. Ah, 12 cu 5, am jucat bine. Ia, de cât timp filmăm și noi, 10 minute, mai băgăm un meci, mai băgăm un meci. Haide. CS? Cred că e din cauza că am dat alt sau... Nu, am dat asta, de-aia și-a luat un pic cu gen... Bă, ne jucăm tot Inferno. De ce nu? Că n-am fi gen să ne jucăm compe, cum se zice, să fiu live când ne jucăm compe, că chiar n-am chef să fac videoclip de, nu știu, 2 ore, o oră jumate, chiar n-am chef. Ce aș de mi-a găsit aici? Bun, avem și un nou invitat, îl avem aici pe Robert. Salut băieți! Da, cred că mi-a găsit meci, n-am dat accept, nu? The side goes be going crazy right now. Nu știu partajare. Da, acum. Da, episodul ăsta o să fie Robert în the coach. Da, nu cred. Am avut un meci foarte bun, am avut 12 cu 4. A, mă gândeam că la... Nu, la mine. Da. Da, Robert a să-mi dea, nu așa Robert, ca să-mi dai coach. Da. Da, ca să știi, eu plănuiam să filmez singur, dar dacă Robert, na. Bine, Eric. Sperăm că nu-ți pică PC-ul. Da, nu cred, Robert. Da, nici. Așa. Bine, pe mine ce mă enervează așa e că gen nu pot să mă duc 4 pe 3, da. Aha, cred că te-a dat la o crash în sus. Hai că începem la actor, e bine. Bun. Da, bun, știi strategia, intri, dai cap, câștigi. Fiți gata să vedeți un playstyle profesionist. Da, nu cred. Clasic nu-și armură, stai așa. Nu mi-armură joc. Gen stau eco, că dacă iau MVP, eu pot să-mi iau AK cu armură. Da? Păi dacă mor pe amândoi... Ai testat sau? Da. Lași. Unul ține stânga. Nice try. Bă, până la urmă, la sfârșitul zilei nu e 1v2, că echipierul meu prost. Bine. Mă găsește SG, hai, stă. Mă găsesc mă lui Deagle. Nu, Deagle. Mă să-i bine mai că nu mă juc AVP. N-ai bandă pe ăla. Flex-ul de la mine știi. De ce ai mă de la cele știu, trebuie să stai pe filmare după aia. Aha. Bă, nu mai pot să mă concentrez, ok? De ce? Deci sunt cu tine pe voi, nu mai pot să dau loc. Aia era. Bă, oricum am avut un meci bun, deci... Este al doilea meci care filmezi sau? Păi da, gen am filmat un meci și ăsta e din al doilea. Ah, interesant. L-ai văzut? Da, S-a tras. deja sunt prost. S-a tras. Asta merge pe crouch. Măi. Of, ce-mi vine să-i zic lui băiatul ăsta, dar după aia trebuie să stai la filmare și... Eu nu știu dacă... Bă, da, oare mai trag ăsta prin chep, că are rost. Cred că îl trimit așa. Bă, dacă știi că n-ai zis niciun slur. Da, nu cred. Top 10 la sau dead. Bravo. Mamă, avea flash de al tău, by the La way. smoke-ul ăla îndins, mă. Smoke? Bro, why are you shifting, bro? Și nu e pe crouch, nu e shifting. Bro, nativ în shifting. De unde? Da, nu știu unde e ăla, cred că e site în stânga. E site stânga aici.
Bravo. L-am auzit cum cărca, gen era pe cutie aici. Da. Păi de-aia mi-am dat și seama că e acolo. Am crezut inițial că e pe short. Ăsta, pe lung. Da, e bine că n-am muzică, nu l-auzeam până. Da, pe bun. Bă, oricum, suntem la Tero, deci nu putem să avem comeback. Da, care al tău 0 cu 4, nu 0 mai cu zi. 4, mă. Întrebarea mea e dacă a dat damage măcar. Ceva să mă dura. Stânga. Spate. Aha. Și dacă e aici în stânga. A, nu e. Bă, mă dura și... Aici mai probabil e pe lung, acolo. În stânga. Nu aici. Acolo l-ai văzut stânga, după cutia mare. Aha. Le-am zis. L-am văzut, dar las. Te-am văzut și el pe tine. 0 ore de somn, by the way. Type shit. Oh, și am pierdut și în 4. 0 cu 5, by the way. S-a uitat la tine, deci că te-a auzit. Sau chiar vorbești pe joc. Da, mă, că s-a înțelegi română, știi? Aici ne... 0 cu 5. A, stai că... Mamă, dați-mă cu somn. Aha. Ce antena? Era bine măcar să mă... Ia n-a 37. Ah, puțin. 0 cu 6, by the way. 6, 7, Nu mă joc și aveam că nu sunt nou skill. Asta mă tot de Da, ta să joacă pe roi, bă, calaș. Ce antena. Deci sunt curios dacă ăsta face genul kill până la final. Fii antenă cum pierd runda sau ce fii antenă? E fix aici în stânga cum ești. Mo! Bă, am luat o rundă, poate putem să... Bă, dar... Moving game shooting, by the way. 0 score, by the way. Bă, dar deja mi-am luat o rău. Ah, viața trebuie să fii și no skill. Deja mi-am luat o rău. Da, bă, smoke, by the way. Ce-a fost picul ăla? Aha. Mă, bă, iau la CT, ok, iau la CT. Mamă, altul avea multe șanse să-și dea nade singur decât să... Bă, fii antenă, arma mână la vâst, a scos grenada. A dat pic. Deci a să trag videoclipul ăsta Are prin cap. schimb pe M4 și le vai de capul lui. Deci a să trag videoclipul ăsta prin cap doar ca să pot dau slowdown în faza aia. Bă, deci fii antenă, deci are arma în mână, îl vede, scoate grenada, dă grenada în moare. Nu trebuie să dai cu mouse de masă fiecare dată. 3, 2, 1, moare. Dinamicul, gen. Faci altceva sau... Hai. Mă mir! Unul cop, by the way. Bă, îi întoarce, mă, ok, că eu știu să joc cu CPU. Deci asta la... Dar ce faceți cu atâtea grenade? De ce am ce faci cu atâtea grenade, da? A, dar Eric, la fel joc și eu. Stai, mai bă! Asta să taie sau? Da, pe oricum, asta e rezultat la fel. Du-te, lasă-l pe aici, lasă-l pe el de pe partea altă. Doar să-mi aduc mie. Sunt prost. Eu ți-am zis că ăla vine pe acolo. Ce timp? Dar nu trebuie să încarci la 13 glanțe. Mamă, joacă al tău. Aha. Nu, că și tu ai tras, gogule. 2 HP by 2. Nice, trec. Na. Mai fă ceva. Băi! Mai filmează clip. 1 cu 9, by the way. Bă, bun. Și pe Luca, dacă îl luam, avea statistici mai bune. Luca poate chiar te căra, frate. Da. Eu te mint. Și acum vine pe aceeași parte cu tine. Bă, ce om. Da, nu aș trage cu diggerul ăla, am pus nici la altă, by the way. Da, deja m-am resemnat. Hai zi, am câștigat, tot meciul trebuie să Bro, câștig what două. are you holding? You're dead. Bă, nene. Mă, Îl un kill vede- a avut tot meciul, băiatul. Da. Ia vezi, un kill? Un kill, da. 1 cu 10, by the way. Dacă v-a plăcut videoclipul și dacă mai vreți să faceți videoclipuri acestea, apăsați pe butonul ăla de like. Eu am fost Robert. Eu
Eu am You postări și stupid. următorul videoclip.